Dragi prieteni, împreună din nou și cu o emisiune foarte interesantă, cu un podcast foarte interesant alături de mine, omul anului pentru noi sătmăreni oricum, dar poate va fi omul anului și la nivel național, pentru că Ionuț Stankovici, despre el este vorba. Salut, Ionuț, bine ai venit! Te salut! Este nominalizat pentru a deveni omul anului, o să vorbim și despre acest lucru, dar am spus că pentru noi sătmăreni oricum ești omul anului, Ionuț, prin activitățile pe care le faci, care activități, iată, au dus și numele de satul mare, că până la urmă e Săt Mărean, și la nivel național, dar mai mult și la nivel internațional. Hai să le spunem și prietenilor noștri care nu știu, mai ales despre activitățile din acest an. Și aici vreau să fac o precizare. Ne vom axa pe activitățile care sunt dedicate persoanelor cu nevoi speciale, pentru că Ionuț mai are și multe alte activități și sportive și de alt gen. Doar că dacă vorbim despre această nominalizare, despre asta este vorba. Te-ai gândit la oameni cu nevoi speciale? Da. M-am gândit și am început acțiunile cu oameni cu nevoi speciale și de atunci numai asta fac în mare parte și mi-am dedicat timpul și viața pentru a le accesibiliza cât mai multe sporturi și să se simtă cât mai apreciați. Și să se simtă cât mai egal, da? Egal și incluși în societate, prin sport, pentru că asta știu să predau. Ai început cu caiacul, da? Prima dată ai învățat oamenii cu nevoi speciale să meargă singuri cu caiacul. Da. Acum, dacă vorbim despre și vrei să vorbim despre această nominalizare, trebuie să începem invers, să începem de la începutul anului din ianuarie, când ianuarie, februarie și martie am reușit să duc peste 1000 de persoane cu dizabilități la schi în toată țara. Deci am fost la Cavnic, am fost la Buscat la Cluj, am fost la Păltiniș, la Sibiu, am fost în Cheile Grădiștei, Poiana Brașov, Vatra Dornei. Am reușit să merg în toată țara și să arăt tuturor că oamenii cu dizabilități, oameni nevăzători pot să schieze, sindrom Down pot să schieze, autiștii pot să schieze, iar cei cu dizabilități locomotorii, care își pot folosi mânuța, am ajuns să avem 60 de schiori deja independenți în România, adică cu ei n-ai nicio treabă, urcă pe pârtie singur, cad, se ridică și își fac toată treaba independent, exact ca și mine și ca și tine. De, un lucru foarte important, pentru că asta ai spus, ai încercat să acoperi toată țara ca oamenii să nu facă deplasări foarte lungi pentru a avea această posibilitate. Și mai mult decât atât, ai aflat și tu o cifră care te-a uimit și pe tine. Hai să o spunem și prietenilor noștri. Câți oameni cu nevoi speciale avem noi în țară? Da, avem 899.000 după ultimul studiu. Și aflând această cifră, am mai aflat încă una care ne arată că 66% din persoanele cu dizabilități nu pot să coboare din casă, pentru că sunt probabil la etajul 1, 2, 3 și nu au blocurile unde nu sunt lifturi și nu prea ies din casă. Care iar fie vorba între noi, mare. Autoritățile din România nici nu se prea îngrijesc de nevoile acestor oameni. Și aici mă refer la instituții, la gări, la unde nu sunt nici măcar, cum să zic, acele rampe elementare pentru un om care e în cărucior, de exemplu. Da, aici venim noi ca și asociații foarte mult. Sunt foarte multe asociații care merg pe partea asta de accesibilizare. Eu merg pe partea de accesibilizare a sportului pentru persoane cu dizabilități, iar acum încet, încet încep să merg puțin și pe cele de lângă, cum este turismul adaptat sau aceste locuri, această problemă de a începe să-i scot din casă. Asta este componenta nouă a sezonului de iarnă care vine. Aceasta este noutatea, da, și practic să-i aduc și, să-i aici ți-ai dat casă. Seama după această statistică că 66% nu ies din casă. Din casă, da. Și atunci te-ai gândit să vin sprijinul în, da, ajutorul lor și din acest punct de vedere. Ce înseamnă să mă duc cu un elevator special, să mă duc în bloc și să-l scot de la etajul 2 sau 3 pe acel copil sau acel adult care nu a ieșit de un an sau doi sau trei din casă și să-l pun într-o mașină adaptată și să mă duc cu el la o zi de schi și să-l aduc înapoi. Eu cred că îi schimb viața, pentru că își va da seama că există viață în momentul când el coboară de acolo. Și am să fac asta însoțit de către primar din acea zonă sau oamenii de conducere din acea zonă, cu televiziunea după mine, cu toată lumea, ca să se vadă importanța de a-i scoate din casă. Că degeaba noi le accesibilizăm școlile și toate lucrurile pe lângă, dacă ei nu ies din casă. Ei nu avem cum să-i scoatem din casă. Și este o problemă destul de gravă care ne-am dat seama de ea lucrând cu ei. Și componenta de anul ăsta asta va fi, că pe lângă cei 1000 sau 2000 sau 3000 cât reușim să punem pe schiuri anul ăsta, cât de mulți poate să vină, că e și pentru noi un test, să spun așa, cu cât vin mai mulți, o provocare, să te descurci cu mai mulți și să-i pui pe schiuri.
va fi și această componentă minunată de a-i aduce să se bucure de o zi la pârtie și de o zi pe schiuri, ceea ce nu și-au imaginat niciodată. Da, aici mai vreau să subliniez. Deci peste 1000 de oameni care ai scos în acest an pe schiuri, da? Dar este foarte important că le-ai creat și condiții. Aici, ca să înțeleagă și lumea, că nu e chiar atât de simplu să faci rost, să procuri și să pui la dispoziție acele scaune adaptate, da? Pentru că ei nu pot să schieze pe schiuri normale. Da, este pentru că sunt echipamente foarte, foarte scumpe, mai ales echipamente care sunt pentru persoane cu nevoi speciale. Și când vorbim de persoane cu nevoi speciale, echipamentele cred că au niște prețuri imense. Un astfel de scaun e 6.500 de euro. Un astfel de scaun adaptat e imens. Vorbim acum de o mașină adaptată, e undeva 60-70.000 de euro. Sunt sume imense când vorbim despre persoane cu nevoi speciale. Deci este ceva extraordinar. Dar ne adaptăm și noi la situația care este. Noroc că am susținerea partenerilor, susținerea oamenilor, susținerea primăriilor, consiliile județene și reușesc să fac în așa fel încât să le cumpărăm aceste echipamente, să le lăsăm peste să tot. Să le lăsați ca ei să poată merge dacă, nu știu, ai zis că ai fost la nu știu câte pârtii. Da. Ei trebuie practic să aibă acel acces și când nu ești tu acolo, nu? Tu trebuie să-i lași bucuria. Eu mă duc și stau o săptămână acolo pe iarnă. Eu dacă plec de acolo și iau scaunul, el sărăcuțul degeaba a învățat să schieze sau s-a bucurat de iarnă, că nu mai are unde să se bucure decât dacă vine prin țară după mine. Și atunci las scaune peste tot, în așa fel în care eu plec de acolo, l-am inițiat, plec de acolo, i-am arătat ce bucurie este de a fi pe zăpadă și de a aluneca pe zăpadă și am plecat de acolo, dar el în continuare poate să vină la monitorii de acolo, să folosească acel scaun adaptat sau să se bucure de pârtia de schi cu instructori care au învățat deja, pe care i-am învățat deja de la acele pârtii. Aici am înțeles că ai o colaborare și cu proprietarii de pârtii care fac aceste gratuități, da, pentru și schiul în România este gratuit, urcările în România sunt gratuite pentru persoane cu dizabilități și încercăm asta să o ducem la nivel de lege, pentru că acum se întâmplă gratuit faptul că pentru că oamenii mă cunosc pe mine și știu ce proiecte și cum facem proiectele astea în țară. Dar vrem să și rămână după noi această ca și o lege ca să nu se modifice. Asta spre deosebire ca să subliniem de alte țări, da? Pentru că am auzit că ai avut întâlniri cu... Am fost în Franța și am plătit, am fost în Italia și am plătit, am fost în Austria și am plătit. Persoana cu dizabilități plătește. Ai o anumită reducere, bineînțeles, dar totuși se plătește. Costuri. Iar aici este gratuit. Atât, accesul la pârtie, cât și punerea la dispoziția scaunului. Scaunul și monitor, da? Pentru că tu ar trebui să pregătești la toate aceste părți și niște monitori care oarecum trebuie să fie, nu știu, cu o pregătire oarecum mai specială decât un monitor normal. Pregătire mai specială și să-și dorească să facă asta. Pentru că nu... Aici, dacă n-ai empatie, n-ai nicio șansă. Exact. Și atunci au venit acei monitori lângă mine care au înțeles și își doresc să facă asta. Pentru că ei știu că, au aceste sezon de iarnă, în astea 3 luni în care ei predau și fac bănuți și își organizează orele. Dar pe lângă asta, când vine o persoană cu nevoie specială, o programează când dau ei liber. Și momentul se ocupă totul este gratuit pentru ei, și se simt bine făcând asta. Cum nici nu, dar totul recompensează toate aceste eforturi, pentru că nu e ușor. Eu nu ți-am fost cu tine. Am văzut ce înseamnă. Deci nu mi-a venit să cred cât și dacă nu mergeți să vedeți, oricum nu se poate explica. Este un efort colosal să te ocupi oarecum cu zâmbetul pe buze o zi întreagă de acești oameni. Dar cred că recompensa e pe măsură. Adică fețele lor, bucuria lor în momentul în care le dai dreptul la viață normală, până la urmă pentru ei asta este satisfacția supremă, că fac lucruri ca și orice altă persoană. Da, este o satisfacție enormă și prin faptul că ei devin prieteni și prin prietenia lor m-a șlefuit foarte mult și am învățat foarte mult din prietenia lor și asta trebuie să le mulțumesc și eu lor și o fac de câte ori prin și când vin și mă întâlnesc cu ei la câte o activitate și tot timpul le spun că sunteți prietenii mei și nu numai ei mulțumesc mie, trebuie să le mulțumesc și eu că sunt ei în viața mea și sunt unul mai fericit de când sunt ei în viața mea, pentru că văd zi de zi lucrurile care care le apreciază ei și îmi dau seama cât de mult trebuie să apreciez eu ce am și cum sunt. Da, vezi lucruri la care de multe ori noi nu ne gândim. Îți mai scapă că ești în muncă toată ziua și mai uiți de asta. Mai uiți, eu nu prea uit că i-am pe ei lângă mine tot timpul și de aia le mulțumesc tot timpul. Acest lucru că de-aia începusem oarecum cu caiacul, tu te-ai gândit prima dată de a oferi această posibilitate
cu folosind caiacul. Da? Da. Oamenii să se simtă că în apă, în caiac, sunt libertate la fel de mișcare și, maximă. Da. Ei au libertate de mișcare maximă în caiac. Din, ei se bucură foarte și mult. Din acest punct de vedere ai reușit să faci niște locuri amenajate, da? Pentru, da. Și ai zis că într-un viitor apropiat vor avea chiar acea independență de a se băga singuri în caiac. Da. Da? Da, am și dus astfel de ponton la Cluj și un ponton la sectorul 3 în București, lacul Iore. Am lăsat acolo ponton și caiace speciale pentru ca oamenii cu dizabilități să poată să meargă să schieze, să schieze, să dea cu caiacul. Să se dea cu caiacul, da. Chiar fără ajutor. Adică da, chiar da, da, se pun de pe ponton, se pun direct în caiac și își continuă drumul. Tot ambiția ta a fost să profite de această libertate, dar în apă ești liber, ai libertate de mișcare, cei nevăzători, da? Da, exact ca și noi, da. Asta cu nevăzătorii, asta recunosc că mi-a ieșit, pentru că nu puteam să-mi închipui eu la început că un nevăzător poate să ajungă la această performanță, pentru că n-am putut să citesc nicăieri despre așa ceva. N-am găsit nicăieri să scrie cineva că un nevăzător poate să vâslească pe un lac singur, ducându-se după boxe care spuse punctele cardinale. Asta a fost ideea ta cu boxele, da? Ca după asta muzică să se orienteze. Exact. În momentul când ei mi-au spus că au mers prin munte după un ghid care avea o boxă în spate, în ghiozdan, și ei se duceau exact după sunet. Și atunci mi-am dat seama că zic, ok, dacă ai mers după una, poți să mergi între două boxe. Păi cum să nu, zice, că el altcumva înțelege sunetul și se poate duce după acele sunete speciale ale lor. A, după patru boxe, zic, în punctele cardinale, pe aici mă învârt. I-a prins. Zic, stai să văd. Și am mers la lac și, într-adevăr, se apropie de boxe, își dă seama că este foarte aproape de boxe și merge spre celălalt sunet. Și celălalt sunet și tu nu trebuie să-i spui nimic. El își face antrenamentul, îl oprești sau îl fluier în momentul când termină antrenamentul. În rest, se învârte cât vrea el. Și merge exact ca și noi. Da, asta e, cred că noi numai povestim și ne dăm seama că e wow, dar pentru ei cred că e... Da, păi când am făcut promovarea la Cluj, au venit oamenii politici de acolo și cel mai important om politic de acolo și a vâslit cu mine cu ochii închiși. Zic, eu nu ți-am amețit. Zic, ok, să-l faci antrenamentul, el e obișnuit că el are tot timpul ochii închiși. A, Boga a amețit, da. Exact, a zis, cum să vâslesc așa cu ochii închiși. Da, important. Ionuț, ai suficient sprijin. Activitățile astea, până la urmă, ajung tot la bani. La bani mulți. Vorbeam de acele scaune speciale. Cât e un scaun special? 6.500 de euro. Un ponton e 9.000 de euro. Deci, că tot la bani, degeaba încercăm să evităm, tot la bani ajungem. Ai sprijin, te ajută oamenii, da, te ajută autoritățile. Da, aici mă bucur foarte mult, pentru că cei care au venit de la început, atât partenerii privați, cât și autoritățile care au venit de la început cu mine în fiecare an, pe ei contez și mă ajută în fiecare an după, pe proiectele noi. Și ne distrăm împreună, că ei știu că creștem și proiectele sunt din ce în ce mai mari și mai mari și mai mari. Și, asta este o veste bună, un lucru îmbucurător, că există oameni care înțeleg acest cât de important e. Acest drum inovator, chiar scriam nu de mult despre treaba asta când am fost la Bruxelles, despre asta era vorba, pentru că sunt proiecte inovatorii, adică este clar că trebuia să ai lângă tine parteneri care să înțeleagă viziunea ta, pentru că nimeni nu înțelege ce nu s-a făcut până acum. Și atunci nimeni nu înțelege că cum adică tu ca și o asociație duci 1000 de oameni în România la schi. A trebuit să arăt, să-mi arăt viziunea și am avut noroc că m-au înțeles înainte să pot să finanțez un astfel de proiect. Ai fost invitat și la Bruxelles, da, Ionuț? Da. Cu ce ocazie și ce ai făcut acolo? Am ajuns, mi-a fost selectat proiectul ca fiind un proiect inovator și de bune practici. Acest proiect cu schiurile România. Cu... Nu, este proiectul, a început de la proiectul de centru de zi, care l-am avut când am început noi cu centru de zi, proiect finanțat de către Consiliul Județean Satu Mare. Și a fost prin fonduri europene, cei de la grup de acționari local Someș-Codru, ei m-au finanțat prin AFIR și după care este finanțat de către Consiliul Județean Satu Mare. Și acel proiect le-a atras atenția și de acolo i-a interesat toată activitatea mea și când au văzut toată activitatea a zis wow, sunt niște lucruri inovatori care în Europa trebuie să se audă despre așa ceva. Și am fost 6 proiecte din Europa aduse la Bruxelles care a trebuit să ne spunem povestea în fața multor oameni. Și după care să urmeze discuții la nivel european, la Bruxelles, cu cum ai făcut, cum faci, ce proiecte ai viitoare, ca să se vadă. Am auzit, am înțeles că și ei au fost impresionați de faptul că te-ai gândit, bine, facem noi tot felul de facilități pentru persoanele cu nevoi speciale, dar dacă nu-i scoatem din casă, degeaba. Am înțeles că asta le-a sărit în ochi și lor. Interesantă, că ei făceau, îmi povesteau despre cum adaptează școlile și spațiile pentru persoane.
Dar nu s-au gândit ce fac eu anul ăsta în iarnă, că scot din casă persoanele ca să pot să le aduc să se bucure de schi. Cum sunt aceste elevatoare? Că ai spus că îi scoți, cum îi scoți? Da, este un elevator foarte simplu, care intră sub scaunul lor și poți să urci 30 de etaje și să cobori 30 de etaje cu o baterie. Deci e ceva foarte simplu, costă 15.000 de lei unul. Dar e foarte necesar, adică poți să le ia oricine. Și foarte util și cu... Da, da, și nu s-au gândit la treburile astea. Acum și-au dat seama când vorbeau cu mine că aha, deci tu mergi până în casă după ei. Păi zic, altfel, asta e toată șmecheria până la urmă, da. Că altfel ce majoritatea din ei, asta le e problema, de a ieși din casă. Copilul cu dizabilități le iei în spate în fiecare dimineață ca să-l duci jos, să-l pui în căruciorul lui și să-l duci spre școală. Cum îl cobori de la etajul 3 sau 2? Îl duci în spate, dacă nu ai astfel de echipamente. Păi normal că renunță la școală, o face online și îl ține în casă, că n-are cum să-l scoată. Eu am avut o discuție cu vicepreședintele Comitetului Paralimpic Român, care a stat aproape 2 ani de zile în casă după ce a avut accidentul, pentru că a zis când m-a scos ca să meargă la analize, l-au luat, zice, ca pe un sac de cartofi, m-a luat oamenii de la etajul 2 și m-au dus în curte să mă duc la analize. Și zice, așa de... groaznic m-am simțit, când am vrut să deranjez pe nimeni și am rămas în casă. Și cred că sunt mulți care preferă să stea în casă. Și după ce a ieșit din casă, după 2 ani a ieșit din casă, a dat de primul scaun care a găsit el de sport, de tenis, de câmp și a fost multiplu campion. Nu l-a mai oprit nimic. No, de ce nu l-a scos nimeni înainte de asta? Da, nu întâmplător, iată, cu aceste idei, cu această capacitate și putere extraordinară de muncă a lui Ionuț, pentru că eu v-am spus, am văzut despre ce este vorba și nu e simplu deloc. Sigur că da, aceste lucruri s-au făcut remarcate și a ajuns să fii nominalizat la Omul Anului. Suntem pe final de emisiune, Ionuț, hai să le spunem prietenilor noștri care cu siguranță te vor vota, unde pot să o facă. Da, este la Televiziunea Română, are pe site Gala Omul Anului și acolo găsește o poză cu mine într-un caiac. Mă bucură foarte mult pentru că am postat și a preluat toată lumea și asta este bucuria de a trăi în satul mare, un oraș minunat, de la mecanic până în oraș, când am ieșit oriunde, m-am dus în Peco și lumea mi-a zis Omul Anului. Omul Anului, da. Și e minunat, cred că în orice magazin aș intra acum, lumea o să zică Omul Anului. Omul Anului pentru că este un titlu oarecum bine meritat. Eu nu ți-ai muncit pentru asta și nu numai că ai muncit, dar iată ai proiecte și în continuare sunt convins că nu te vei mai opri. Eu tot încerc să ghicesc sportul pe care o să mai încerci să îl faci disponibil oamenilor cu nevoi speciale, caiacul l-ai făcut, schiurile l-ai făcut, nu știu. Ți-l spun anul viitor. Anul viitor cu siguranță vei avea. Ionuț, îți dorim, îți ținem pumnii, te votăm pentru Omul Anului. Mulțumesc. Și mult succes în ceea ce faci, pentru că faci, poți să, fără să exagerezi, să zic, zeci, sute de mii de oameni fericiți. Nu uitați, e o cifră destul de neagră, aproape 1 milion de oameni cu nevoi speciale în România. Deci e munca lui Ionuț, dedicarea lui pentru această muncă este foarte importantă. Mulțumim, Ionuț. Eu mulțumesc. Mulțumim, dragi prieteni. Votați-l pe Ionuț pentru Omul Anului și rămâneți alături de noi.